Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi semănăm castraveții cod pentru cultura a doua. Dar, înainte de toate, nu uitați să lăsați un like. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității și pe această cale ținem să vă mulțumim foarte mult. Iar dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Și haideți să-i dăm drumul la treabă! O să vă spunem și cum procedăm noi la semănarea semințelor de castraveți. După cum observați, la hibridul cod, semințele vin tratate și au culoarea turcoaz. La acest hibrid nu facem germinarea semințelor înaintea semănării, dar aplicăm după semănare produsul Cheia-Sol în apa cu care udăm alveolele, în care am semănat și punem 250 de ml de produs la 10 litri de apă. Acest produs Cheia-Sol este fără adaos de substanțe chimice, ajută la germinarea semințelor mai rapid, dar nu numai. Dă o vigoare răsadului până la 2-4 frunzulițe, aerează solul, mobilizează azotul organic din sol în proximitatea semințelor, asigurând în acest fel rezerve de azot pur organic pe tot parcursul ciclului de vegetație al plantelor. Substratul pe care îl folosim este compus din turbă 50% și pământ de pădure 50%. Acest pământ de pădure este foarte bogat în nutrienți, dar ne poate transmite și anumiți fungi ale unor ciuperci la culturile noastre. De aceea, înainte de a amesteca turba cu pământul de pădure, va trebui să dezinfectăm acest pământ și putem face acest lucru prin biosolarizare, adică vom pune pământul de pădure în saci negri și umezim bine, după care închidem etanș acești saci și îi așezăm pe o tablă la soare timp de 4-5 zile, iar în felul acesta, din cauza temperaturilor ridicate, substratul nostru se va dezinfecta. Noi anul acesta am folosit produsul Radius SL pentru dezinfectare, deoarece am avut multe alte treburi și nu am putut aduce mai din timp pământul de pădure pentru a face biosolarizare. Dar și acest produs Radius SL este un dezinfectant biodinamic care nu creează fitotoxicitate. Noi am mai prezentat acest produs și găsiți videoclipul la noi pe canal. Este foarte important să faceți acest amestec de substrat în care puteți să adăugați și gunoi de grajd în proporție de 30%, 30% pământ de pădure și 40% turbă. Dar noi nu mai avem gunoi de grajd vechi și de aceea am aplicat 50/50 cu pământul de pădure. Anumite persoane folosesc ca substrat turbă simplă, dar o să observați la un moment dat că răsadul dumneavoastră începe să pălească pe alocuri din lipsă de nutrienți. Am folosit și noi turbă simplă și am observat acest lucru. A trebuit să fertilizăm răsadul foliar pentru a-l hrăni cu nutrienții necesari. Noi preferăm acest hibrid de castraveți deoarece este foarte rezistent la boli și foarte productiv. Un alt aspect care ne-a plăcut foarte mult este aspectul lor țepos și chiar dacă sunt culeși de câteva zile, gustul și aspectul lor este de proaspăt, iar la murat își păstrează textura și gustul foarte bine. Acest hibrid face doar flori femeiești, ceea ce duce la o productivitate ridicată. Iată, am început semănarea castraveților pentru cultura 2. Da. Castraveții cod. Un pic l-am desfăcut. Castraveții cod care de fapt se numesc SV 4097 KV. Sunt foarte productivi. Noi vi recomandăm să încercați cu încredere. Și au mereu un aspect proaspăt. Sunt foarte, foarte țepoși. Da. Și foarte gustoși. Facem găurele.
Nu mai faci cu bețișorul. Nu Bagi mai fac cu direct degetul. bețișorul, bag direct. Ce să mai... La mine asta e obișnuință. Ce bețișor, ce... Nu mai. Păi da. Merge imediat. O să vă arăt astăzi că am primit și banii de la Iohannis. Da, Am primit banii de la o Iohannis. grămadă de bani. Da, m-am umplut. Sunt plin de bani de la Iohannis. Am și o veste să vă dau. Astăzi am primit banii de la domnul Iohannis, domn președinte. Știți ce zic, nu? Ia uitați ce bani am primit de la domn președinte. 25 de lei. La un plin de carburant am primit 25 de lei. Știți, acei 50 de bani care se iau, nu se dau. Înțelegeți ce spun, nu? Dar plinul m-a costat dublu față de cât băgam înainte. Vă mulțumim frumos pentru vizionare, cam acesta a fost materialul nostru pentru ziua de astăzi. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să vă abonați și să activați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Bun, eu vă doresc multă sănătate și recolte bogate. Ceau, ceau!